Pe arătură 5 bani, 10 bani, 5 bani, 10 bani. Și care o cioată fulă, duce baba să o iată. Și e o cioată unde la cade poți. Și ce-ai să faci, exerciții umecați, ca mai muța prin copaci. Eu te-mbot. Ei, rapurule, da, mă, bancă, ăla, ei, hai cântă! Sarim-o sus, bășură, 5 bani, 10 bani, 5 bani, 10 bani. Cu purice, fix în pură, duce baba să-i ia. Puricile mărăia, unde la cade poți și ce-ai să faci? Exerciții mercați, ca mai mult la fricopați. Nu uciți becul! Ia mă pus! Gură, ruptă-n pulă. Ca mai gura, 5 bani, 10 bani, 5 bani, 10 bani. Mai tare ei! Nu vă mai jucați cu pula, că pula e periculoasă. Vă lasă cu burta grasă. De post, și ai să faci exerciții urecați. Ia pula mea, cosa! Da, mai faci. Haide, nu mă tafteți! Încă ceva pentru băieții care pleacă. Cu sandale de-alea mai de la cazare. Ba dacă pleacă, frate, că e vor de... De-alea, liberare, treburi, chestii. De tot. Băi, m-au și de cu ei. Hai să rămâneam. Tare, de chitare, se auzi în cântăvețele, se auzi tările. Dar nu trece prea încet, m-am săturat să tot aștept. Era o piesă, om acasă, altceva. Hai te duci, pulă-i! Mă duci să o pun cu arisori mi acolo, hai. Hai, cu spânzurată, plac de alea, hai. Hai, plac eu să dai. Cam parte din armata rusă, știi, eram 100 regiment, și-am plecat s-au fute pe Catiușa. Era bună? Să ne umple tot de sculament, și-am plecat s-au fute pe Catiușa. Să ne umple tot de sculament. Hai, Galeria! Catiușa fut un general, pe Catiușa fut un regiment, putea cu el împlinește anul, de când ne-am umplut de sculament. Putea cu el împlinește anul, de când ne-am umplut de sculament. Așa. Și-o fătare, să-ți cu jure, rogi, soboară, nu i-a fost ușor. Tot cada aici. Să-l cu o jumătate de pulă, spre rușinea întregului popor. Un cățel cu o jumătate de pulă, spre rușinea întregului popor. De la băieții. Și-o dat cațaua noastră în baie, ca-și tovarăși nu i-a fost ușor. Un cățel cu fripere de soare. Nu, hai altceva. De-alea. Alioșa, dar la vitralie. Nu, să-ți trag la mult. Formația noastră se cheamă, dar nu zicem. Pe am bun văzut, nu! Nimic doar nu-ți cumpărat cât stai. Băi, nu, stai și am văzut eu așa. Nu-i văzut, iar nu văzut, eu înțeleg, ia. Hai, mai cântați ceva pentru băieți. Cântați alea, dacă plec, nu mai vin. Cântăm, o știi, dar tot o cântăm. Ia, hai. Vă bat dacă o știu. Nu știi în pizda, am crezut. Așa, da. Aia cu ungurii, nu? Și te, mă. Ia rămâne tare. Tu-i ungărie, nu vrei aia? Hai, ei, mui, zic ceva. Domnul Cravate care v-ați așa. Haide. Haide, morță, mati. Hai că-i termină pula mea acolo. Ia, îi termină pula mea. Hai, zi, de tot, nu mai știu. Bibă și bate, haide. Sui piști pe cal, să se uite în alteal. Doamne, o crotește
faci dracu din Să rapă. te ții mătii jos, că odealul nu ia Lasă. jos. Doamne, o crutește pe român. În mijlocul Clujului, stă statuia Iancului. Eu stau Doamne, acolo o cu el. crutește pe român. Tu stai Iancu pe statuie și nu poți să te dămuie. Bă, taie! Bă, poatele, n-ai treabă să se pare! Nu mă doare! Care te-a rezolvat? La mea! N-ai treabă! Sorul vine la eu le-am zis la hăr! Coleg de Alexandrion, se repară totul. La un burmuie! Și paște jos dai seama. Fă român! Dacă mai e ceva de în cap. Din galați! Din cupul ăsta spânză! Doamne, o proteste pe român! Doamne, bate pula-n voi, cum bate inima noi! Doamne, o câtește fără bate, nu mai bate! Doar bătaia n-ai... Ei, gata, pulat. În bloc 5 scara, ca de o bombă atomică! Doamne, o câtește pe român! Plaud în pista, mă, rapă, nu fac crate show. Și scăpăm de căutări, Doamne, o crutește pe român! Mai acuș, noi om fute și cu... Avem vedete păticeni? Crutește pe român! Doi prost la Huledoara. Și pe american, Doamne, o